Astăzi voi pregăti o salată arabească care se numește tabule. Tabule este o salată foarte adorată și nelipsită de pe masă. Se face din pătrunjel roșii, le-am tocat foarte mărunt, ceapă verde sau ceapă normală, bulgur. Bulgurul este un grâu tocat foarte mărunt, este fin. Dacă nu-l găsiți, cred că puteți pune și cuscus sau îl omiteți, dar este de preferat să găsiți bulgur pentru ca să fie o salată autentică arabească. Câteva frunze de mentă, mentă proaspătă. Puteți pune și uscată dacă nu aveți, verde. Două linguri de zeamă de lămâie. Ulei de măsline, aici am ulei pur din Palestina, piper și sare. O să pregătesc bulgurul. La bulgur trebuie să punem apă fierbinte și numai cât cuprinde. Pentru că dacă punem foarte mult, atunci va ieși prea moale. Deci trebuie apă doar cât cuprinde, îl amestec încet. Da, deci nu vreau să iasă terci, vreau să fie un bulgur pufos și am pus doar apă cât să-l acopere puțin. Îl amestec foarte bine și apoi îl las la înmuiat. Am să pun o farfurie și am să-l las acolo să se aburească, să se gătească practic. Acum pregătim sosul pentru salată. Pun aceste două linguri de zeamă de lămâie, sare după gust. Eu o să pun doar un vârf de linguriță de sare. Dacă trebuie mai mult, pun mai târziu. O piper proaspăt măcinat. Cantitățile acestei salate nu trebuie măsurate, se pune după gust. Dacă vrei mai mult pătrunjel sau mai multe roșii, la fel și cu sosul pentru salată. Practic pui după gustul tău. Eu cam știu cam cât îmi trebuie. Aici am două linguri de ulei de măsline. Și la amestec, îmi place să fac sosul pentru salată în borcan. Pentru că se amestecă foarte bine și nu fac nici mizerie. E gata. S-a bătut foarte bine. Arată, are o culoare frumoasă. Ia să vedem ce face bulgurul. Ia uite. Exact ce trebuie. Toată apa s-a dus și bulgurul a rămas pufos. De aceea este foarte important să nu punem foarte multă apă. Să pregătim salata. Să pun pătrunjelul bine tocat. Roșiile. Ceapa verde, bulgur, îl întind așa ca să se amestece uniform mai repede. Pun și menta. Îmi place menta în mâncare. Îți dă o senzație de proaspăt. Și sosul pentru salată. Acum amestecăm.
Foarte frumos se combină toate ingredientele. Deja miroase foarte bine, arată frumos. Am terminat de amestecat, i-am mai dat gust, am mai pus un pic de sare și încă un pic de zeamă de lămâie, după gustul meu. Deci, practic, acum este momentul să-i dați gust la salată pentru că este gata. Pentru servire, am pregătit aici niște frunze de salată pentru a decora farfuria. Și acum voi pune salata pe mijloc. Este o salată excepțional de gustoasă, foarte bună, aspectoasă. Este foarte bună pentru vară și pentru invitați. Sunt sigură că îi veți încânta cu această delicatese. Ce frumos arată! Cam așa arată la final. Îmi plac foarte mult cum arată roșiile cu pătrunjelul verde, ceapa verde. Mai greu se vede că e și ea verde, dar este acolo. Bulgur. Este o salată excepțional de bună și arată foarte bine pe masă. Să nu credeți că frunzele de salată sunt doar pentru decor, nici de cum. O să iei cu o lingură și mai pui salata aici și mănânci așa. Mănânci și frunza de salată. E delicioasă! Ca un semiș. Atât de fresh. Foarte bună, foarte bună.